an de an, la ghișele direcțiilor de taxe și impozite se pot plăti dările către stat. Doar că încă pare că românii vor să facă acest lucru toți în același timp, deși ar avea timp până pe 15 martie. Între timp, lucrurile s-au simplificat. În mall-uri și supermarketuri există deja un dispozitiv unde ne putem plăti taxele. Nu vă trebuie decât cash sau card și propriul CNP. Odată introdus, aparatul ne arată și suma exactă de plată. Operațiunea durează doar 5 minute și poate fi făcută oricând, dar oare ce-i determină pe români să stea la cozi pentru plata taxelor? Pentru veniturile din anul anterior, data de 15 martie reprezintă și termenul limită pentru plata impozitului și a contribuțiilor. Dacă la impozitele locale nu s-a schimbat mare lucru în ultimii ani, declarația unică este încă destul de complicată și în anul 2021 se va complica și mai mult. Documentul se modifică în anul 2021 față de cel din anul anterior. Proiectul de modificare a declarației unice 2021 se află în dezbatere publică pe site-ul Ministerului Finanțelor Publice. Noua declarație unică va putea fi depusă de persoanele fizice până pe data de 25 mai. Același termen este valabil anul acesta și pentru plata impozitului pe venit și a contribuțiilor sociale obligatorii, conform unei legi publicate recent în Monitorul Oficial. Ce este greșit în toată povestea asta? Instituțiile statului nu au reușit să comunice în timp util toate informațiile de care contribuabilii au nevoie. Oamenii încă nu știu toate mijloacele simple prin care își pot plăti taxele și încă se înghesuie la cozi. De parcă asta ne trebuie în pandemie. O comunicare mai bună nu ne-ar strica, mai ales că bugetul are mare nevoie de mai bună colectare în plină criză economică. Sunt Ana Maria Păcuraru și zilnic dau check-in acolo unde descoperim o problemă. Astfel, autoritățile vor avea o hartă cu puncte în care trebuie să vină cu soluții. Dacă aveți o propunere de subiect, trimiteți un mesaj la martorocular@realitatea.net.